Îngerul cel mai întâi stătător din cer a fost trimis să-i zică născătoarei de Dumnezeu, bucură-te! Și împreună cu glasul cel netrupesc văzându-te, Doamne, întrupat, s-a spăimântat și a stat înainte grăindu-i unele ca acestea. Bucură-te prin care răsare bucuria, bucură-te prin care pierde blestemul, bucură-te chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te mântuirea lacrimilor Evei, bucură-te înălțime pentru care cu anevoie se suie gândurile omenești, bucură-te adâncime care nu te poți lesne vedea nici cu ochii îngerești, bucură-te că ești scaun împăratului, bucură-te că porți pe cel ce pe toate le poartă, bucură-te steaua care arăți soarele, bucură-te pântecele dumnezeiești întrupări, bucură-te prin care se înnoiește făptura, bucură-te prin care prunc se face făcătorul, bucură-te mireasă pururea fecioară, bucură-te mireasă pururea fecioară. Știindu-se pe sine sfânta într-o curăție, zisa lui Gabriel cu îndrăznire, preaslăvitul tău glas cu anevoie se arată a fi primit sufletului meu, că naștere cu zămislire fără sămânță, cum îmi spui, cântând Aliluia! Aliluia! Înțelegere cea nu înțeleasă, căutând fecioara să o înțeleagă, a grăit către cel ce slujea, din pântece curat cum iese cu putință să se nască fiul, spune, către care el a zis cu frică, însă grăind așa, bucură-te tăinuitoarea sfatului celui nespus, bucură-te încredințarea celor ce au trebuință de tăcere, bucură-te începutul minunilor lui Hristos, bucură-te capul poruncilor lui, bucură-te scara cerească pe care s-a pogorât Dumnezeu, bucură-te podul care îi treci la cer pe cei de pe pământ, bucură-te minunea mult slăvită de îngeri, bucură-te ceea ce le-ești diavolilor rană de mult plâns, bucură-te ceea ce ai născut lumina cea neapusă, bucură-te ceea ce n-ai învățat pe nimeni în ce chip s-a petrecut, bucură-te ceea ce întreci mintea înțelepților, bucură-te ceea ce luminezi gândul credincioșilor, bucură-te mireasă pururea fecioară, bucură-te mireasă pururea fecioară. Puterea celui de sus a umbrit-o atunci spre zămislire pe ceea ce nu știa de nuntă. Și pântecele ei, cel cu bună roadă, ca pe o țarină dulce, l-a arătat tuturor celor ce vor fi să se cere mântuire, când vor cânta așa, Aliluia! Aliluia! Având fecioara în pântece pe Dumnezeu primit, a alergat la Elisabeta, iar pruncul acesteia, îndată cunoscându-i închinarea, s-a bucurat și cu săltări în pântece ca și cum ar fi cântat, a grăit către născătoarea de Dumnezeu. Bucură-te vița mlădiței celei neveștejite, bucură-te agonizirea rodului celui fără de moarte, bucură-te ceea ce ai lucrat pe lucrătorul iubirii de oameni, bucură-te ceea ce ai născut pe săditorul vieții noastre, bucură-te brazdă care ai dospit înmulțirea milelor, bucură-te masă care porți în destularea milostivirilor, bucură-te ceea ce înflorești ca raiul desfătării, bucură-te ceea ce gătești adăpostire sufletelor, bucură-te tămâia rugăciunii cea bine primită, bucură-te curăția toată lumea, bucură-te bunăvoirea lui Dumnezeu către noi cei muritori, bucură-te îndrăznirea celor muritori către Dumnezeu, bucură-te mireasă pururea fecioară, bucură-te având întru sine înțeleptul Iosif, s-a tulburat uitându-se la tine, cea neamestecată cu nunta,
gândind că ești curată de nuntă tu ceea ce ești fără prihană. Iar când a cunoscut că zămislirea ta este de la Duhul Sfânt, a zis: Aleluia! Aleluia! Auzit au păstorii pe îngeri lăudând venirea trupească a lui Hristos și alergând spre acesta ca spre un păstor, văzutul au ca pe un miel fără prihană, hrănindu-se în pântecele Mariei, pe care lăudându-o au zis: Bucură-te, Maica Mielului și a Păstorului, bucură-te, staulul oilor celor cuvântătoare, bucură-te, chinuirea vrăjmașilor celor nevăzuți, bucură-te, deschizătoarea ușilor Raiului, bucură-te că cele cerești împreună se bucură cu cele pământești, bucură-te că cele pământești împreună dănțuiesc cu cele cerești, bucură-te, gura apostolilor cea netăcută, bucură-te, nebiruita îndrăznirea purtătorilor de chinuri, bucură-te, temeiul cel tare al credinței, bucură-te, cunoștința cea luminoasă a darului, bucură-te, prin care s-a golit iadul, bucură-te, prin care ne-am îmbrăcat cu slavă, bucură-te, mireasă, pururea fecioară, bucură-te, mireasă, mergere, văzându-o înțelepții, merg sau pe urma luminii ei și ținându-o ca pe o făclie, cu ea căutau pe Tarele Împărat și, ajungând pe cel neajuns, s-au bucurat cântându-i Aliluia! Aliluia! Văzut au pruncii haldeilor în brațele Fecioarei pe cel ce a zidit pe om cu mâna, și cunoscându-l ale fi stăpânde și luase chip de rob, s-au nevoit cu daruri al sluji și ai cânta celei binecuvântate. Bucură-te, Maica Stelei celei neapuse, bucură-te, raza zilei celei de taină, bucură-te, ceea ce ai stins cuptorul înșelăciunii, bucură-te, ceea ce luminezi pe tăinuitorii treimii, bucură-te, ceea ce l-ai zvârlit din putere pe călăul cel fără de omenie, bucură-te, ceea ce ai arătat pe Domnul Hristos, iubitorul de oameni! Bucură-te, ceea ce ne-ai mântuit din slujba păgânească! Bucură-te, ceea ce ne curățești de cele necurate! Bucură-te, ceea ce ai stins închinarea la foc! Bucură-te, ceea ce ne-ai potolit văpaia chinurilor! Bucură-te, îndreptătoarea înțelepciunii celor credincioși! Bucură-te, veselia tuturor neamurilor! Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Mărturisitor și purtător de Dumnezeu fiind filozofii, s-au întors în Babilon împlinindu-ți prorocia, și tuturor mărturisindu-te pe tine, Hristoasă, lăsatul au pe Irod ca pe un mincinos, că nu știa să cânte Aliluia. Aliluia! Strălucind în Egipt, tu lumina adevărului, gonit ai întunericul minciunii, că idolii lui, nerăbdând tăria ta, Mântuitorul, au căzut, iar cei ce de ei au scăpat, îi cântau născătoarei de Dumnezeu. Bucură-te, îndreptarea oamenilor, bucură-te, căderea demonilor, bucură-te, ceea ce ai zdrobit stăpânia înșelăciunii, bucură-te, ceea ce ai vădit înșelăciunea idolească, bucură-te, mare care ai necat pe netrupescul faraon, bucură-te, piatră care ai adăpat pe însetații de viață, bucură-te, stâlp de foc care călăuzești pe cei din întuneric, bucură-te, acoperământul lumii cel mai lat decât norul, bucură-te, hrană și cupă cu mană, bucură-te, slujitoarea despătării celei sfinte, bucură-te, pământul făgăduinței, bucură-te, izvorătoare de miere și lapte, bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Bucură-te, Bucură-te,
să se mute din viacul acesta înșelător, te-ai dat lui ca un prunc, dar te-ai făcut lui cunoscut și ca Dumnezeu desăvârșit. Pentru aceea s-a mirat de înțelepciunea ta cea nespusă, cântând, Aliluia! Aliluia! Arătat ca făptură nouă, arătându-se făcătorul nouă celor ce suntem făcuți de dânsul, răsărind din pântecele cel fără sămânță și păzindu-l întreg precum a fost, ca noi văzând minunea să o lăudăm grăind. Bucură-te, floarea nestricăciunii, bucură-te cu luna înfrânării, bucură-te ceea ce a iluminat chipul învierii, bucură-te ceea ce a arătat viața îngerească, bucură-te pomul cel cu luminoasă roadă, din care se hrănesc credincioșii, bucură-te copacul cel înfrunzit cu bună umbră sub care mulți se adumbresc, bucură-te ceea ce ai născut pe îndreptătorul celor rătăciți, bucură-te ceea ce ai născut pe mântuitorul celor robiți, bucură-te împlinzirea judecătorului celui drept, bucură-te iertarea multor greșiți, bucură-te haina celor goi de îndrăzneală, bucură-te dragostea care biruiește toată dorirea, bucură-te mireasă pururea fecioară! Bucură-te mireasă pururea fecioară! Văzând naștere străină să ne înstrăinăm de lume, mutându-ne mintea la cer, că pentru aceasta prea înaltul Dumnezeu pe pământ s-a arătat om plecat, vrând să treagă la înălțime pe cei ce-i cântă, Aliluia! Aliluia! Cu totul a fost între cei de jos, iar de cei de sus nicicum nu s-a depărtat cuvântul cel necuprins, că dumnezeiască pogorârea a fost iară nu mutare din loc și naștere din fecioară primitoare de Dumnezeu, care aude acestea. Bucură-te încăperea lui Dumnezeu celui neîncăput, bucură-te ușa tainei celei de cinste, bucură-te auzirea cea cu nepriceperea celor necredincioși, bucură-te lauda cea fără de îndoială a celor credincioși, bucură-te purtătoarea cea prea sfântă a celui ce este pe heruvim, bucură-te sălașul cel prea mărit al celui ce este pe serafim, bucură-te ceea ce ai adunat lucruri potrivnice întru una, bucură-te ceea ce ai unit fecioria și nașterea, bucură-te prin care s-a dezlegat călcarea poruncii, bucură-te prin care s-a deschis raiul, bucură-te cheia împărăției lui Hristos, bucură-te nădejdea bunătăților celor veșnice, bucură-te mireasă pururea fecioară! Bucură-te mireasă! S-a minunat de lucrul cel mare al întrupării tale, că pe cel neapropiat ca Dumnezeu l-au văzut om apropiat tuturor, petrecând împreună cu noi și auzind de la toți așa, Aliluia! Aliluia! Feritorii cei mult vorbitorii vedem născătoare de Dumnezeu, cât stau înainte ca niște pești fără de glas, că nu se pricep să spună în ce chip și fecioară ai rămas și ai putut naște. Iar noi de o taină ca aceasta, minunându-ne cu credință, cântăm. Bucură-te, sălașul înțelepciunii lui Dumnezeu, bucură-te, omoara rânduierii lui, bucură-te ceea ce pe filozofii arăți neînțelepți. Bucură-te ceea ce ai vădit pe cei meșteri la cuvânt a fi necuvântători. Bucură-te că nebuni s-au arătat întrebătorii cei cumpliți. Bucură-te că s-au veștejit făcătorii de basme. Bucură-te ceea ce ai spart vorbele cele încâlcite ale atenienilor. Bucură-te ceea ce ai umplut mreșele pescarilor. Bucură-te ceea ce ne-ai ridicat din adâncul necunoștinței. Bucură-te ceea ce pe mulți ai iluminat la minte. Bucură-te, corabia celor ce vor să se mântuiască!
Bucură-te, limanul celor ce umblă cu corăbile acestei vieți! Bucură-te, mireasă pururea Fecioară! Bucură-te, mireasă pururea Fecioară! Vrând împodobitorul tuturor să mântuiască lumea, la ea a venit precum i se făgăduise și păstor fiind, ca un Dumnezeu pentru noi s-a arătat om ca noi, căci cu asemănarea chemând pe cel asemenea, ca un Dumnezeu aude, aliluia! Aliluia! Zidiești fecioarelor născătoare de Dumnezeu Fecioară, și tuturor celor ce aleargă la tine, că Făcătorul cerului și al pământului te-a gătit pe tine curată, sălășluindu-se în pântecele tău și învățându-i pe toți să cânte ție. Bucură-te, turnul fecioriei, bucură-te, ușa mântuirii, bucură-te, începătoarea prefacerii celei pline de înțeles, bucură-te, dătătoarea darului celui dumnezeiesc, bucură-te că tu ai înnoit pe cei zămisliți într-o rușine, bucură-te că tu ai învățat pe cei lipsiți de minte, bucură-te ceea ce ai stricat pe stricătorul gândurilor, bucură-te ceea ce ai născut pe semănătorul curăției, bucură-te că mara nunții celei fără de sămânță, bucură-te ceea ce ai împreunat Domnului pe cei credincioși, bucură-te ceea ce între fecioare ai fost unică hrănitoare de prunc, bucură-te că mara cea împodobită a sufletelor sfinților, bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Împărate sfinte, de ți-am aduce cântări și psalm la număr în tocmai ca nisipul, nimic nu plinim cum se cuvine, că se biruiește toată cântarea care va să tindă spre mulțimea milelor tale celor multe, pe care le-ai dat celor ce-ți cântă. Aliluia! Aliluia! Făclie primitoare de lumină arătată celor ce sunt în întuneric, o vedem pe Preasfânta Fecioară, că aprinzând în sine focul cel netrupesc, pe toți îi călăuzești spre cunoștința cea dumnezeiască, ce luminează mintea cu raza ei și se cinstește cu chemarea aceasta. Bucură-te, raza soarelui celui înțelegător, bucură-te, raza luminii celei neapuse, bucură-te, fulgerul care luminezi sufletele, bucură-te, ceea ce pe vrăjmașii îngrozești ca un tunet, bucură-te că din tine a răsărit strălucirea cea cu multă lumină. Bucură-te că ai izvorât râul cel ce curge cu ape multe. Bucură-te ceea ce ne-ai arătat chipul cristelniței. Bucură-te ceea ce curățești urmele păcatului. Bucură-te baie care speli conștiința. Bucură-te cupă care dai gust bucuriei. Bucură-te adierea mirosului celui bun al lui Hristos. Bucură-te viața veseliei celei de taină. Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Vrând să dea har datoriilor celor de demult dezlegătorul tuturor datoriilor omenești, venit a singur la cei ce se îndepărtaseră de harul lui și rupând zapisul, aude de la toți așa, aliluia! Aliluia! Cântând nașterea Tatăle, o dăm toți ca pe o biserică însuflețită, născătoare de Dumnezeu, că locuind în pântecele tău, Domnul care ține toate cu mână a sfințit, a slăvit și a învățat pe toți să-ți cânte. Bucură-te, locașului Dumnezeu, cuvântul! Bucură-te, Sfântă, care ești mai mare decât Sfinții! Bucură-te, chivot poleit cu Duhul! Bucură-te, comoara vieții cea nedeșertată!
Bucură-te, coroana cea scumpă a împăraților celor credincioși, bucură-te, lauda cea de cinste a preoților celor cuvioși, bucură-te, stâlpul bisericii cel neclintit, bucură-te, zidul împărăției cel nebiruit, bucură-te, prin care se ridică biruințele, bucură-te, prin care se surpă vrășmașii, bucură-te, tămăduirea trupului meu, bucură-te, mântuirea sufletului meu, bucură-te, mireasă, Purulea Fecioară! Bucură-te, mireasă, Purulea Fecioară! O, Maică prea lăudată, care ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, mântuiește de toată ispita și scoate din chinul ceva să fie pe toți cei ce-ți cântă. Aliluia! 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 O, Maică prea lăudată, care ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, mântuiește de toată ispita și scoate din chinul ceva să fie pe toți cei ce-ți cântă. Aliluia! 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 O, Maică prea lăudată, care ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, mântuiește de toată ispita și scoate din chinul ceva să fie pe toți cei ce-ți cântă. Aliluia! Aliluia! Din cer a fost trimis să-i zică născătoarei de Dumnezeu, bucură-te! Și împreună cu glasul lui cel netrupesc, văzându-te, Doamne, întrupat, s-a spăimântat și a stat înainte, grăindu-i unele ca acestea. Bucură-te, prin care răsare bucuria, bucură-te, prin care piere blestemul, bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te, mântuirea lacrimilor Evei, bucură-te, înălțime pentru care cu anevoie se suie gândurile omenești, bucură-te, adâncime care nu te poți lesne vedea nici cu ochii îngerești, bucură-te că ești scaun împăratului, bucură-te că porți pe cel ce pe toate le poartă, bucură-te, steaua care arăți soarele, bucură-te, pântecele dumnezeiești întrupări, bucură-te, prin care se înnoiește făptura, bucură-te, prin care prunc se face făcătorul, bucură-te, mireasă, Purulea Fecioară! Bucură-te, mireasă, Purulea Fecioară!
Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și puruia și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, prea cuvioase Părinte, binecuvintează! Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, și pentru ale tuturor sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi.